Te prezinți, ce ai dorit să soluționezi? Mă numesc Mândruț Ioan Așa. și eu am două probleme de sănătate mai majore. Nu le spui aici. Să nu le spun? Nu. Nu. Și aș vrea să știu din ce cauză s-a întâmplat asta. Cauze pot fi multe. Ochelarii, dacă nu-i nevoie de ochelari. Poți să-i lași așa, nu închide că cam șubrez. Așa. La nivel de sănătate, așa, în general, nu trebuie să spui anume problema de sănătate. Da. Ce anume este? Am o operație pe corp deschis și un transplant. Ok. Lucrurile se întâmplă, nu le trebuie să le analizezi. De ce? Știu. Că am vrut să vin aici la tine și mi-au zis, adică nu, eu cumva sunt păcat cu asta. Ce s-a întâmplat cumva și pentru evoluția mea în viața asta și am vorbit cu colegul. Și este de multe ori că energetic nu te simți bine sau nu Ba da, mă simt bine. te simți bine. Dar nu știu, am vrut așa ca și experiență. Aici ce ai pățit? Am făcut dializă. Aha. Atunci așa se întâmplă. Ok. O să-ți ridic un pic vibrația, dar încet mă duc pas cu pas. Să nu fie brutal. Bine? Pe cât permitem. Asta. Lasă-mă. Să rămână așa, în aer. Lasă rigid. Un pic rigid. Așa. Urcat ceva în sus pe braț? Nu pot să-mi dau seama. Nu? Au avut o senzație care urcă? Poate o mică senzație. O mică senzație. Mai târziu decidem să crească. O mică, lejer la început și după aceea crește. Ce ai dorit cel mai mult să soluționezi din toate astea? Acceptarea, iertarea. Ce ai dori mai mult să soluționezi dintre... Nu știu exact. Nu știu exact. Cumva eu simt așa că nu am nicio problemă nici cu acceptarea, nici cu iertarea. Cumva nu știu, eu le-am luat așa, ca un întreg. Am luat-o ca așa e viața mea și mergem înainte, adică nu... Foarte bine. Foarte bine. Foarte bine. O să fac o inducție tare democratică. Când nu o să mai poți ține ochii deschiși, e închis. Când o să te trezești, te bat pe față, așa lejer. O să te ating pe ochi și aici așa. Atât. Restul o să lucrezi magnetic. Bine. După aia lucrezi altceva. Prima fază aici.
Mai liniște înăuntru. Cred că da. Dar acum revenim la inițial ce am făcut. Să ne un pic până așa. Mă privești aici. Deja e mai intens, nu? Nu-mi dau seama. Subtil. Pentru că e subtil. Nu-mi dau seama dacă simțeam înainte mai tare sau acum mai. Sau înainte era mai tare senzația sau acum. O să se sesizezi ceva, că o să curgă. O să? Curgă, ca și un cur. Și la un moment dat o să-ți urce pe brațe în sus. Urcă pe braț. Asta. Bine. O senzație. Parcă ar urca. Urcat cam mult, cred că. Sincer, am simțit mai tare pe spate decât pe brațe. Nu întotdeauna la fel simt. Este care simte pe ploierul piciorului, este pe spate că urcă la un moment dat că nu trece pe aici așa bine. Trece, de fapt, dar nu îl sesizează. După aia îl sesizează că e jups, odată frige. Este la care e furnicăturile, la fiecare e diferit. Altfel îi apare senzație. Este la care îl ia friguri. Are un frig, este la care e căldură. Nu știu. Dar întotdeauna apare o senzație ce... O senzație de căldură am simțit la talpa piciorului. Da, normal tălpile, palmele se încălzesc foarte mult și la unii apare o senzație de piele găină. Da. Alea făcute manual pe țișoare de 50 sau 70? 50. Știi? Și apare ca și o senzație de ploaie rece, ca și cum ți-ai face pelea găină. Apare. Dar întotdeauna e o vibrație internă foarte fină, ca un tremur. Ăla e Kundalini. Îl simți acum. Ca și un tremur fin. Simți? Da. Ăla e Kundalini. Ăla trebuie să-l întreții. Și ăla se însănătoșește orice. Pentru că aia e energia vieții care ne animă. Franz Anton Mesmer, de-aia i-a spus magnetism animal, pentru că a zis un fluid care animă omul, nu altceva. El așa o știu să explice în vreme ce... Și cum îl întreține? Poți să-l prin sunete, poți să folosești uleiuri esențiale, poți să faci prin muzică șamanică, pentru că e o vibrație. Ce uleiuri esențiale? Cam. Care îți convin ție mai mult. Două să folosești, nu mai multe. Una pe o parte, una pe alta. Pe mână? Aici, încheietură. Este de multe ori salvie tămâie, funcționează. Este la care funcționează lămâie, tămâie.
Este care se dă pe cu tot corpul cu mentă piperată, de-aia e prea tare. Nu te sfătuiesc la operația asta. Deci sunt unii care intră în gheață. Să nu intri în gheață, e menta piperată care... Asta îmi trece mai... O să simți, e ca un... Da. Eu știu că mă mai duc la saună și pun eucalipt și ajunge pe corp și simți așa. Așa. Na. Aia e bun pentru că o să genereze. Dacă îți procuri o lumină din asta de la Dr. Lefebvre și stai că nu vrea să intre în pâlpâire. Are o poziție, acum nu vrea. Dacă frontală. Vezi? Asta e. Asta e exact ritmul respectiv care apare în tine. Și muzică șamanică, și asta e lumină polarizată, asta va băzei creierul. Ritmul ăsta numai ăștia de la Dr. Lefebvre l-au. Deci trebuie o lanternă specială. Anume. Destul de scump se vinde, dar merită pentru că întreții zona asta. Altceva este autohipnoză la oglindă. Ca să intri într-un tremur și după aceea îl faci la sol și vezi, tot mai mare crește. Tot mai mult crește. Asta e Kundalini. Cei cu craniul sacral care fac, îl explică prin mișcarea respiratorie primară. Când lași corpul corpul mai târziu se mișcă, se poate mișca în toate sensurile. Sunt preocupat, domnule. Sunt în ședință, îmi pare rău. Am o ședință, îmi pare rău. Nu mă întrerupă. Deci, vibrația asta e bun să o întreții prin lumină. Lumina normală nu e bună pentru că nu are frecvența asta. Asta e lumină polarizată și are un ritm al ei. Atunci ritmul ăla, dacă îl menții, atunci treaba asta urcă în sus. Și uleiuri esențiale am acasă. Am uleiuri esențiale acasă. Îți poate influența foarte mult. Foarte mult. Și dacă generezi la nivel corporal, Și trebuie baie de gheață sau merge și duș rece? Ulei esențial de mentă piperată. Păcălești. Să nu te bagi în baie de gheață. Dar-mi place. E bun și aia, dar menta piperată dă același efect. Și respirație gen Wim Hof. Când faci pauza aia de apnee, atunci pui asta pe tine și atunci îți va crea tremurul singur. Pentru că un tremur intern trebuie să creeze. Și atunci, când îl compari cu ăsta, ce ți-am dat, îți aduce aminte. Acolo intri în zonă. Și ea va crește. De multe ori, după aceea, mai târziu, pui o muzică șamanică, te întinzi pe spate, că muzica șamanică e ritmată și ăsta are un ritm. Și stai cu mâinile așa ca o antenă, pe sol, o pernuță mică sub cap. Și la un moment dat, poate mâinile pornesc și încep să deseneze, să miște, corpul să miște în toate sensurile. Este când se mișcă astfel 45-55 de minute. Îți reglezi muzica, bam, corpul a pornit, ok. Și tot ce ar fi somatizat iese. Dacă inițial intri într-o emoție care te blochează și după aceea faci asta, scoți afară emoția. Ok. Din diverse situații. Pentru că emoția poate foarte mult să somatizeze în corp. Și e bun când vrei să lucrezi pe o emoție, mai întâi o crești la maxim și după aceea îl dai afară. Să scapi de el. Adică nu scapi, o transform. Prin mișcare o transform. Emoția e o energie stagnantă. Dacă pornești vibrația, o scoate de acolo, din stagnare respectivă și intri în mișcare. Mișcare automată. Nu e o mișcare controlată, că e o mișcare necontrolată, care ți intră corpul într-un automatism. Luat curent. De-aia s-a oprit și muzica.
Pare interesant? Ce? Interesant? Dacă e interesant? Da. Poți să înveți mai mult dacă faci un curs care îl pornesc și acolo se poate învăța hipnoza verbală și non-verbală și asta ce am povestit. Sau în ședințe private, dacă vrei anume, te pot învăța numai anume lucru. Poate dorești numai asta și atunci focalizezi numai pe asta să te înveți. Eu odată învățat, Și cursurile sunt online? cursurile le fac online. Acolo e hipnoză verbală, hipnoză non-verbală, E un curs magnetism. făcut și eu trebuie să-l ascult sau trebuie să... Nu, trebuie să particip. Am și parte care se ascultă, se privește, că am o parte care am filmat în Franța, care am predat la oameni și îl pun sus și e subtitrat. Atunci am părți explicative, dar cel mai mult îl fac direct în curs, aceleași lucruri care sunt înregistrările alea, dar explic și mai mult și mai mult. Direct și totul se obține prin exercițiu, nu prin altceva. Și dacă practici pe cineva, cu atât mai bine, cu atât mai repede înveți. Și intri în senzație, în simț, pentru că trebuie anumite capacități de dezvoltat. Nu există să nu le dezvolți. În timp le dezvolți, că orice se învață. Și fascinația se învață. Ai văzut? Obții o calmare a minții doar prin privire. Nu fac altceva. Privesc. Și dau anumite comenzi și după aceea tot corpul, sistemul se calmează. Magnetic fac anumite chestii. Și la fel ajută sistemul. Pentru că este o parte a minții, care se cheamă minte primitivă și aia intră în acțiune. În funcționare. Da. Prea respectiva parte de funcționare și foarte mult ajută că partea critică e pusă deoparte. Pentru că criticul e ce ne încurcă în toate. Când criticul pui singur deoparte sau cu subterfugiu, atunci e cel mai bine. No, super. Îmi lași un contact sau